În jurul orei 17 m-am dus cu soția mea la Kaufland să facem aprovizionarea. La intrare, bodyguardul ne-a oprit încercând să ne termoscaneze, nici măcar nu întreba dacă îi dau voie sau nu. I-am spus că nu vreau să fiu termoscanat, atunci mi-au spus că nu am voie să intru să-mi fac cumpărăturile, că n-am decât să mă duc la alt supermarket. Domnule, aveți un aparat de luat temperatura, este un cadru medical care face chestia asta. În afară de asta trebuie să asigurați o cameră în care să se ia temperatura. Este un act intim medical. Nu este orice act, da? Este caz penal să profesezi o meserie pentru care nu ești pregătit. Da, sigur că da. Sigur că da. Încălcați drepturile mele de pacient. Dacă vreți să-mi luați temperatura, organizați o cameră aici, separat, pentru că este un act intim medical. Nu este profesat de cineva care este pregătit. Guarzii de acolo sunt departe de a fi cadre medicale, nu au pregătirea necesară. Termoscanarea în sine este un act medical care trebuie... Luarea temperaturii, nu termoscanarea. Luarea temperaturii este un act medical care trebuie făcut într-o încăpere special amenajată de către cadre specializate, nu oriunde, oricum, și mai ales în văzul lumii. S-au încălcat toate legile. 46, legea drepturilor pacientului, 95, legea sănătății, Constituția care îmi permite să aleg. Da? Deci, practic, noi nu suntem lăsați să alegem. În mod special, consider că suntem discriminați. Suntem considerați bolnavi dacă avem o infecție la măsea, dacă mă doare capul, dacă... Deci, nu este normal așa ceva. Adică dacă... Nu bolnavi, contagioși. Contagioși, da, contagioși. Suntem considerați contagioși. Exact. Acum nu mai ai voie să mai fii bolnav de altceva decât place. Ce nu veniți așa și ce nu faci? De ce nu veniți așa de repede? Aici nu suntem. Dacă îmi prezentați legitimația, dacă nu, am mai câștigat un proces cu secția 24 exact pe purtatul uniformei, da? Legitimația, dacă vă legitimați, discutăm, dacă nu. Dar de ce mă admiteți că n-aveți voie conformele de să mă admiteți? Haideți să vedem la legitimație, dacă mă spun să le târgăm. Dar niciunul Dar nu stau să le târgăm. Nu sunt obligat, obligația mea este să... Obligația mea este să-mi... Dacă mă lăsați să vorbesc, nu merg. Dacă mă lăsați să vorbesc, merg. Arătați-mi legitimația, Tibi. Da, mă sunteți la mine. Sunteți la mai puțin de un an și vă dați legitime. Dacă nu, de ce să merg? De ce aveți cu doamna? Ce? Bun. 17 mai, treceți acolo. Am fost martor, civilizat. Trebuie civilizat. Da, unde se păstrează distanța de 1,5 metri. Mai doriți vreodată să ceva? Nu, obligația mea. Citiți legea 192 2019 și ce spune legea 192? Spune foarte clar. În momentul în care vreți la altă structură și o insignă. Obligația mea este Am mai venit un echipaj, două echipaje. Este afișat. Spiritele s-au încins, a venit un echipaj de poliție. Chemat inițial pentru un alt domn care a încercat să forțeze intrarea și care a refuzat scanarea și dumnealui. Exact. Ei au încercat să
ori să o ia pe soția mea la secția 24. Atunci eu m-am opus, au tăbărât pe mine și au vrut să mă încătușeze, iar pentru că am refuzat să fiu încătușat, pentru că practic nu înțelegeam ce se petrece, de ce? Pentru că eu n-am fost agresiv, n-am făcut nimic din ce știu că normal un cetățean ar fi încătușat. Păi eu știu, dar n-am cum să o opresc. Trebuie să scoată la vedere. Deci n-a păstrat, n-a păstrat, v-au dat datele personale și n-a Lasă mâna, dă mâna! Hai, mă, dă mâna! Doamne, să dea mâna! Da, lăsați-mă, pace, mă! Da! Ochelarii vreau! Vreau ochelari! Hai să mergem! Bravo, poliția română! Ajută-ne! Ajută-ne! M-au pus la pământ, mi-au pus piciorul pe cap, am fost încătușat și dus la poliție. Unde ni s-a aplicat o amendă consistentă. Am fost lovit la cap cu capul, am fost dat cu capul de asfalt și pus piciorul pe cap. La poliție mi-au dat amendă chipurile pentru că nu aveam mască, deși eram în Asta este cadru deschis. Da. Deci nu eram în loc închis. Spațiu public. Practic, Eram în spațiu public și Era în am spațiu fost public. amendat și pentru mască. Ce amendați ați primit? 1000 de lei și plus El 1000 de lei plus încă 500 de lei, eu Pentru- 1500 de lei, un avertisment și încă 1000 de lei. Și asta pentru ce? Doar pentru faptul că toată treaba asta a plecat de la ce? De la faptul că am refuzat să fim scanați. Nici n-au vrut să ne audă, nici nu i-a interesat măcar o secundă pentru ce au fost chemați.